Mama lui Ronaldo i-a cerut medicului să facă un avort, iar astăzi Portugalia emite o monedă specială în onoarea lui, ca simbol al mândriei naționale. 3 copii, sărăcie și pur și simplu nu ar fi putut să-l crească pe Cristiano. Medicul a refuzat. Numele acestui om nu va fi cunoscut niciodată de lume și nici măcar nu știa că salvează o viitoare legendă. Ani mai târziu, numele lui Cristiano dăinuie pe aeroportul de pe insula natală Madeira, iar în centrul orașului se află o statuie de bronz fotografiată de mii de turiști. Astăzi, Cristiano este cel mai recognoscibil sportiv de pe planetă, de 5 ori câștigător al balonului de aur și milionar. După ani, mama lui, Dolores Aveiro, a recunoscut pentru prima dată într-un interviu că a vrut să facă avort. Declarația a zguduit lumea. Jurnaliștii l-au întrebat, cum a reacționat Ronaldo? El a spus calm, "Mamă, tu mi-ai dat viață și asta e cel mai important." Interesant este că Ronaldo nu și-a făcut niciodată tatuaje pentru a putea dona sânge în mod regulat celor care au nevoie. Și acesta este drumul unui băiat căruia i s-a vrut refuzată șansa. Pe teren, ca și în viață, se agață de fiecare oportunitate.